Adu-ți mă bere. Nu ce pula mea pe te caci, nu puteai să te caci în cuc, nu? Tot pe mine. Da, mă, bine, mă, bine, mă. E efect de discotecă. Nu știu dansăm de tenis, pardon. Ia, bag un dans. Nu o să dansezi? Dai, dă-mi buric. De la bar. Uite, da. Face. Hai că vezi tu de seară, dansul cu ei la foc. Ce faci, mă, distrauți? Ce faci? Fii și eu, vrei să te umplu buncă? Bă, nu, iar am acaparat aici tot ce mi-e bun loc. Hai să te mergi. Băi, cred că tot trebuie. Eu iar acaparăm cel mai bun loc aici. Să duc, urmează aici, băi. Da, la Văzut? Number one. Băi, ți-o pis radio. Ale au gaz băgat. Toate au gaz băgat. Numai bine. Du-te-n pula mea, cu comandă vocală. Băi, să prinzi radio. Mucles. Ce frumos să mai avem microfon. Aici te la masă. Ne invadează tenebre. Bă, Cipi pe aici, mă. Uite. Bă, Cipi, pula mea, niște 5.1 pentru stațiile astea .sing, nu găsim. Sistem audio, frate. Este pentru laptop. Păi la 8 Beatbox sau cum le zice. Păi, n-auzi? Bă, pitic, nu-l opri pe jur, să-l băstui pe tine. Bă, dar bagă-mă și niște muzică răbească, ia caută. Mai caută, mai o manea, o chestie. Stai să intru. Mai mă pula, să vezi că o scuteam aici. Mă, cum mă văd gratis.